Mariana se grăbea ca o nebună. Pe drum, a scos telefonul și cu mâinile reci a găsit numărul dorit. Oleg Victorovici, deja vin, a strigat ea. Îmi pare rău pentru întârziere. Am avut trafic din cauza zăpezii. Mariana, nu te îngrijora, te aștept, a liniștit-o vocea catifelată a soțului ei. Femeia a sărit pe trotuar. Din cauza problemelor cu ninsoarea, nu a putut să-și parcheze mașina mult timp. În cele din urmă, mâna ei s-a întins spre mânerele ușii. Vizitatoarea a bătut de câteva ori cu piciorul. Din pălăria ei au căzut fulgi mari de zăpadă. Bună ziua! Sunt la Oleg Victorovici. A zâmbit drăguț secretarei. El mă așteaptă deja. Bine, treceți, a răspuns politicos fata. Pe coridor, al doilea la stânga este biroul lui. Îl veți vedea imediat. Mariana și-a ajustat costumul de afaceri, a lăsat haina pe cuier și a pășit cu încredere în direcția corectă. A bătut la ușă. A fost invitată imediat să intre. Mariana și-a strâns dosarul la piept și a făcut o inspirație adâncă. Bună ziua! A zâmbit fericită, intrând la clientul potențial. Oleg Victorovici, cât de bine îmi pare să vă văd. Și eu sunt foarte bucuros. Un bărbat de aproximativ 60 de ani s-a ridicat și s-a apropiat de ea. Mi-ați intrigat atât de mult, încât încă nu mă pot dezliep de gânduri. Gromov era un om de afaceri destul de impunător, conducând de mulți ani prima linie în afacerea de construcții din regiune. Recent, el promova case de lux. Caracteristica distinctivă a acestor case nu era doar teritoriul închis și păzit, ci și arhitectura și designul în sine. Holuri spațioase, lifturi în care se putea dansa. În general, erau multe ciudățenii. Cu aproximativ 10 ani în urmă a început prima vală de migranți din nord spre sud. În esență, nu oferea nimic nou în ceea ce privește munca. Dar cei care erau obosiți de clima rece, atmosfera poluată și munca grea își îndreptau din ce în ce mai mult privirea spre locuri calde, unde părea că nu există griji. Desigur, aceasta era o iluzie. Sudul țării nu avea un complex industrial atât de extins. Era vorba despre acele zone care au fost considerate de mult timp zone de stațiune. În ultima vreme, s-au investit foarte puțin în ele, în afară de prețurile exorbitante la locuințe, sudul nu se bucura de nimic altceva. Prețurile la produse s-au egalat de mult cu cele din capitală, așa că nu se poate spune că sudul era un loc ieftin pentru a trăi. Și iată că o companie de construcții, care lucra de mult în nișa ei, a observat un detaliu. Blocurile de apartamente obișnuite nu interesau clasa de mijloc. Cei care aveau măcar câțiva bani au început să viseze la altceva. Oamenii din nord căutau confort. Erau dispuși să plătească în plus, doar ca viața lor să devină diferită. Primele proiecte păreau revoluționare. Terenuri de joacă moderne, nu doar leagăne în curte. Parcuri interactive. Cu cât mergeai mai departe, cu atât devenea mai interesant. Se schimba nu doar arhitectura, ci și infrastructura și conceptul de locuință în sine. Și într-o zi, Oleg Victorovici s-a gândit la ceva cu adevărat incredibil. Au construit o casă foarte scumpă. Aceasta semăna mai mult cu un hotel de lux. Și, spre surprinderea lui, a fost primit cu atât de mult entuziasm, încât antreprenorul a realizat că în astfel de proiecte se pot investi mulți bani. Și așa, cu ceva timp în urmă, omul de afaceri a decis să se depășească pe sine. Mariana, înțeleg că această seră va semăna cu o alee în hol? Da, a arătat femeia planurile. Uitați, am făcut deja ceva similar. A scos fotografii. Adevărat, dimensiunile nu erau aceleași, dar acest colț verde arăta foarte drăguț. Observați vegetația verticală. Abia începe să câștige popularitate. Aș dori ca la fiecare etaj să existe o zonă de relaxare, iar în sala principală o adevărată alee. Chiar visez să pun o fântână mică. Nu va fi atât de greu de realizat, a zâmbit vizitatoarea. Flora noastră este deja testată pentru astfel de designuri, așa că cel mai important este să găsim un specialist bun care să aibă grijă de toate acestea. În plus, puteți închiria această sală pentru diverse seminarii. Aveți o mișcare foarte inteligentă. Sala este separată de lifturi printr-un coridor. Brad, diverse evenimente. Aceasta este ceea ce va face casa dumneavoastră ceva neobișnuit. Da, s-a gândit antreprenorul. Înțelegeți, nu vreau doar un colț verde. Vreau ca totul să fie interconectat, astfel încât toate aceste plante scumpe să nu creeze doar clima sau ecosistemul necesar, ci să devină o parte integrantă a designului casei noastre. Iată, v-am pregătit câteva opțiuni, a arătat Mariana planurile, pentru a începe de undeva.
Ați putea să ne acordați puțin timp pentru o despărțire, a spus Oleg Victorovici. Joi avem o ședință. Și aș dori să ne prezentați ideile dumneavoastră. Angajații mei au nevoie de informații. Nimeni nu înțelege ce vreau. Băieții percep totul ca pe o simplă punere a ghivecelor cu flori și toată lumea ar trebui să se simtă bine din asta. Am înțeles. A strâns materialele sale vizitatoarea. Voi veni. Atunci vom vedea totul pe laptop. Mariana s-a grăbit spre hainele ei. De obicei, nu mergea încet, avea mereu o mulțime de lucruri de făcut. Dacă cineva i-ar fi spus acum 3 ani că va deveni un specialist căutat, femeia nu ar fi crezut niciodată. De fapt, în acel moment, totul se prăbușea pentru Mariana. Era convinsă că nu va supraviețui tragediei sale. Dar ce? El s-a arătat interesat, m-a invitat să discut cu angajații. A sunat asistentul ei, pe care cu 3 ani în urmă l-a chemat ca să ajute la transport. Povestea cenușăresei va fi relevantă în toate timpurile. Pur și simplu, cineva crede în ea și atunci repetă soarta eroinei, iar cineva nu, și fericirea trece pe lângă. Așa a fost și cu soarta Mariana. De mică, o fetiță creativă, care nu știa unde să-și pună mâinile, desenând, cosând, tăind ceva. În general, după ea, în casă era mereu haos. Dar ea se bucura nespus de o nouă fulg de zăpadă sau de un inel din mărgele. Odată cu vârsta, apetitul creativ al Mariana a crescut. În clasele superioare, fata desena bine, crea singură benzi desenate, cânta la chitară, în general, era o adolescentă obișnuită. Și iată, absolvirea, cu cea mai dorită vis din lume. Fata dorea să studieze designul interior. Mariana a redecorat dormitoarele tuturor prietenelor sale, ceea ce le-a încântat pe toate. Apoi a realizat designul clasei lor de școală. În general, totul mergea spre faptul că Mariana își găsise ocupația în viață. Și iată, prima eșec. Nu a obținut suficiente puncte pentru a fi admisă la buget. Mariana dorea să studieze doar la o singură instituție, toate celelalte nu o interesau. Din păcate, din cauza încăpățânării, fata nu a depus acte la institute mai simple. Părinții ei nu își puteau permite un departament cu plată, așa că, după absolvire, Mariana s-a angajat într-un mic magazin de vânzare a decorațiunilor și decorațiunilor din baloane. Fata încerca să nu se gândească la viitorul ei, pentru ea toată această poveste era încă dureroasă. În această perioadă, nu a comunicat prea mult cu prietenii ei. Și așa, în această depresie, Mariana a petrecut aproape un an, iar printr-un miracol, viața ei s-a schimbat puțin. Odată, au avut o comandă pentru o nuntă, Mariana a mers să decoreze sala cu figurine din baloane. Fără să vrea, i s-a oferit un loc de muncă, deoarece aveau nevoie urgent de o persoană, salariul era mai mare, iar fata a acceptat. Așa a devenit Mariana decorator de nunți și alte evenimente. Sarcina ei au devenit florile vii. Fata a învățat rapid să facă capodopere din aranjamente florale. A ajuns să fie decoratorul principal, ceea ce i-a luat aproape 5 ani. Mariana era cunoscută și așteptată adesea, în rând, pentru a o chema doar pe ea. Evident, onorariile au crescut și ele. În principiu, Mariana îi plăcea munca ei, era pe vârful valului. Cu plantele, fata se descurca ușor, dar în sufletul ei se strecurase o senzație că ceva nu era în regulă. În această perioadă, în viața ei a apărut el. Puțin obraznic, încrezător în sine, cu un simț al demnității. Se pregătea aniversarea unei doamne. Mariana a plecat ca principală, dând ordine băieților pentru a obține efectul dorit. Aniversarea nu a fost foarte bogată, dar gazda a plătit bine. Și printre gazde era un tânăr. Pe nume Dima, tânărul putea foarte bine să conducă una dintre primele linii în standardul frumuseții masculine. Era nepotul sărbătoritei și el se asigura că totul era terminat la timp. Mariana era puțin enervată de zâmbetul lui. El o privea tot timpul, dar fata nu era timidă, mulți o curteau, dar inima Mariana nu a reușit să o cucerească nimeni. În general, Dima nu îi lua ochii de pe ea în tot timpul în care lucra. Mariana rareori se interesa cum a decurs un anumit eveniment. Uneori clienții o sunau, îi mulțumeau. Și iată, după câteva zile, în micuțul lor birou a intrat un oaspete cu un buchet superb de flori. Vreau să vă mulțumesc, a zâmbit Dima, întinzându-i Mariana buchetul. Ați făcut o treabă impecabilă. Sunt impresionat. Ei bine, asta e treaba mea, a replicat ea. Vă mulțumesc pentru flori. Mariana simțea că băiatul nu era simplu. Și de ce doar ea a cedat farmecului lui? Așa cum se spune, dacă este scris, atunci este scris.
Așa s-a întâmplat și cu eroina noastră. Mariana a acceptat invitația lui Dima, îi venea chiar să-l pună la punct pe acest obraznic, dar fata nici nu a observat cum a căzut în capcana ei. Printr-un miracol, Mariana s-a îndrăgostit de el. Dima știa nu doar să se comporte corect, ci și să se prezinte. Era o senzație că știa exact ce așteaptă de la el o femeie. În general, nu au trecut nici 2 săptămâni, că mintea Mariana a început să explodeze de gânduri despre noul ei pretendent. Știi, cu un potențial ca al tău, nu văd sensul să lucrezi pentru un unchi, i-a spus tânărul într-o zi. Pentru o mătușă. A râs ea. Crezi că e atât de simplu să încet ceva de la zero? Eu plătesc un credit pentru apartament. Asta nu contează, a răspuns el cu conștiință. Dacă ai risca, ai avea nu doar propria afacere, ci și creditele tale le-ai fi închis de mult. La această discuție se vor întoarce din nou și din nou, iar între timp Dima a început să-și arate intențiile serioase față de fată. Cine era acest tânăr misterios? Trebuie spus că băiatul a obținut cu greu, dar totuși a terminat studiile superioare. Din cauza caracterului său nepăsător, părinții au plătit de 2 ori pentru reînscrierea lui. După susținerea diplomei, atât mama, cât și tata au suspinat de ușurare. Pentru ei, studiile fiului erau o adevărată catastrofă. Dima se considera foarte inteligent, lucra ca manager, dar ambițiile lui aveau dimensiuni imense. Se vedea doar director, dar pentru asta trebuia să muncească. Iar Dima nu era obișnuit cu asta. A aruncat praf în ochi. Da, dar pentru ceva serios nu era capabil. În general, Dima era unul dintre acei oameni care erau dispuși să întreprindă ceva, dar doar cu mâinile altora. Despre sexul slab s-ar putea scrie o carte întreagă. Pe scurt, Dima iubea femeile. Dar el avea deja 30 de ani și trebuia să facă o alegere finală. Familia tânărului nu era prea bogată. Mătușa se descurca mai mult sau mai puțin, dar nepotul ei nu provenea dintr-o familie înstărită, așa că oamenii cu stare nu îi acordau atenție. De 2 ori tânărul a avut o relație cu fiicele unor oameni de afaceri, dar până la nuntă nu s-a ajuns. Nimeni nu dorea să se căsătorească cu un băiat necunoscut. Și iată, a venit ziua în care Dima a început să-și îndrepte atenția spre fete promițătoare, chiar și din familii simple. Și Mariana i-a plăcut imediat. Și deși în acel moment Dima reușea să se întâlnească simultan cu alte 2 admiratoare, acest lucru nu l-a împiedicat deloc să câștige inima fetei. Mariana, cred că a trecut deja suficient timp, i-a spus el într-o zi. Ne cunoaștem deja de 6 luni. Nu vreau să mă joc. Te iubesc și doar visez la ziua în care vom fi împreună. Și totuși, ceva îi spunea fetei că Dima nu este atât de simplu cum se prezintă. Dar îndrăgostirea a învins și ea a decis că nu va sacrifica fericirea ei din cauza unor temeri stupide. Și 8 luni mai târziu, după ce s-au cunoscut, Mariana i-a răspuns lui Dima da. Amândoi erau fericiți. Au început să planifice ziua nunții. Fata strălucea în rolul de mireasă, iar frumosul Dima a cucerit toți rudele ei. Și cum mirele nu avea încă o locuință a lui, s-a mutat la mireasă. Mariana nu a văzut nicio problemă în asta. Atunci se înghesuiau încă în apartamentul ei cu o cameră. Dima continua să lucreze ca manager, dar din ce în ce mai des a început să o preseze pe soție. Mariana, hai să ne deschidem propria companie. Nu se dezlipea de ea soțul. De ce să lucrezi pentru altcineva, dacă ai o astfel de reputație? Ea voia să încerce, dar îi era frică. După eșecul cu admiterea, îi se părea că așa va fi mereu, că nu va ști ce să facă. Și totuși, după 1 an și jumătate de convingeri, Mariana a plecat din compania în care a lucrat mulți ani și a deschis agenția ei de decorare a sărbătorilor. Și clienții ei au început imediat să vină la ea. Ți-am spus că totul va merge bine, a mascat soțul laudele pentru sine. Ești deșteaptă. Îi plăcea în mod special că veniturile în bugetul lor de familie au crescut. Și într-o zi, Dima a exprimat dorința de a deveni adjunctul ei. Dimi, dar este o cu totul altă sferă, s-a uitat uimit soția la el. Ești sigur că ai nevoie de asta? Mări, suntem căsătoriți, suntem un întreg, a răspuns el serios. Vreau să lucrăm împreună. Ea s-a simțit puțin stânjenită, pentru că nu avea sens un adjunct pentru ea. Dar, cu toate acestea, nu voia să-i arate lipsă de respect soțului. Amândoi soții au început să se ocupe de pregătirea diverselor evenimente, iar în curând Mariana a observat că într-adevăr cu Dima câștigă. S-au mutat într-un birou nou, mai spațios. În plus, a apărut întrebarea vânzării apartamentului și cumpărării unei locuințe mai mari. Foarte repede soții și-au cumpărat un apartament cu 3 camere. Amândoi erau coproprietari. Totul mergea bine.
A venit momentul și Mariana a început să se gândească la un copil. Mări, nu acum, i-a răspuns soțul. Avem atât de multe proiecte în desfășurare. Hai să mai așteptăm un an. Și într-adevăr, aveau mult de lucru. Agenția Mariana a început să iasă tot mai des în top. Avea nevoie de oameni noi. Și într-o zi, Dima a adus în biroul ei o fată de aproximativ 20 de ani. Era foarte frumoasă. Mariana, aceasta este Oxana. Mi-a fost recomandată ca o specialistă începătoare, dar foarte promițătoare. Oxana a lucrat 3 ani într-un magazin de flori de elită. Soția nu putea să creadă pe cuvânt. Reputația ei o obliga să verifice totul. Așa că i-a dat câteva sarcini vizitatoarei. Nu se poate spune că rezultatele au impresionat-o foarte mult, dar te rog. Este orfană, dă-i o șansă, a implorat soția Dima, când au rămas singuri. Și, în cele din urmă, Mariana a acceptat, iar aceasta a devenit începutul sfârșitului ei. Primele 2 luni de muncă au fost foarte aglomerate. Directorul era complet absorbit, în fiecare zi erau câteva evenimente. S-au extins din nou ca suprafață, nu erau suficiente cadre bune, așa că directorul mergea adesea la evenimente. Și după un obiect, Mariana a decis să se oprească la restaurantul unde soțul ei și câțiva băieți decorau sala și a tresărit. I s-a părut că Dima interacționează într-un mod special cu Oxana. În primul rând, el nu se îndepărta de ea aproape deloc, iar fata nu părea timidă și rușinoasă. Bună, s-a apropiat de ei Mariana. Dima s-a uitat la ea cu uimire. Dar tu nu ai spus că vei veni? S-a făcut puțin roșu. Cum în sala de afaceri? Totul este în regulă? A încercat el să schimbe subiectul. Da, a răspuns soția sec. Te vei duce la birou? Dima a refuzat, sub pretextul că are treabă aici. Mariana nu i-a plăcut ceva în toată această situație. Părea că nu s-a întâmplat nimic, dar inima o durea. Doar mi s-a părut și a spus ea și a decis să uite de această poveste. Trebuie să mă concentrez pe muncă. Nu a trecut o săptămână când femeia a fost martoră la un alt eveniment. A văzut cum lângă birou stătea soțul ei cu Oxana, iar Dima a luat-o discret de mână. Deci, așa stau lucrurile. S-a gândit ea șocată. Ce să fac? Atunci soția a decis să-și urmărească soțul. Era foarte neplăcut pentru Mariana. Nu voia să admită încă gândul că a fost o proastă. Dar timpul a arătat că lucrurile stau exact așa. Mariana s-a înșelat în alegerea bărbatului pentru viața de familie. Și nu doar s-a înșelat, ci în sensul propriu al cuvântului, a atras asupra ei nenorocirea. Femeia a cerut o mașină de la un angajat. Dima nu se interesa de oamenii simpli, cu excepția Oxanei. Soțul cu fata s-au dus la un obiect, iar Mariana i-a urmat. Foarte repede, soțul a întors într-o alee unde se afla o mică cafenea. Dima nu a ieșit din mașină. Timp de 10 minute s-a întâmplat ceva acolo, dar soția nu putea să vadă asta. Atunci a trecut mai departe. Și a fost pe punctul de a striga de groază. Dima o săruta pe colega lui și o făcea asta de parcă nu era prima dată când se întâmplă. Ticălos! A șoptit ea și s-a întors la muncă. Toate cărțile erau deschise. Desigur, Mariana nu știa că Dima avea mereu pe cineva. Soția lui îi dădea crezare fără intare. Și Oxana nu a apărut din senin. Ea era ultima lui iubită, iar pentru a o supraveghea, deoarece fata era foarte frumoasă, Dima a decis să o ia sub control, deci temporar. Evenimentele principale s-au desfășurat mai târziu, iar Mariana nici nu putea să bănuiască cum se va termina totul pentru ea. Directorul s-a comportat rece, dar a decis să nu își clarifice relațiile cu soțul la muncă. S-a întors acasă mai devreme și a început să aștepte întoarcerea lui Dima pentru o discuție serioasă. Bună, draga mea, a zâmbit el strâmb, pentru că s-a întors târziu. Încă nu dormi? Eu? Vreau să mă interesez unde ai fost. Nu i-a scăpat din ochi Mariana. Ne-au rugat să rămânem astăzi, a răspuns el. Clienții sunt permanenți. A trebuit să stăm puțin cu ei. Noi, asta înseamnă tu și Oxana? A întrebat soția direct. Dima, nu ți se pare că totul arată ciudat? Dar ce legătură are ea? S-a indignat el jucându-se. Mariana, ce neîncredere este asta? Ei bine, cum se spune, nimic personal. Pur și simplu, am văzut cum te sărutai cu ea în mașină, a răspuns soția. Ești nebună, s-a făcut roșu Dima. Mariana, dacă vrei să faci un scandal, găsește un alt motiv. Și am pus mașina ta pe un dispozitiv de urmărire, a mințit femeia. Dima a tăcut. Deci, în afară de conversațiile lui fără sens cu Oxana, ea nu a putut auzi nimic. Adică, în acest caz,
M-am înșelat. Rău a aruncat ea. Ajunge să mă faci proastă. Ei bine, bine. A privit la ea ciudat. Nu am vrut să fac asta. Dar m-ai forțat. Totul și mai departe ar fi putut continua la fel, dar tu ești, de fapt, arogantă, iar asta nu mai este problema mea. Și, dintr-o dată, soțul a chemat poliția. Mariana stătea șocată în bucătărie și nu putea înțelege ce se întâmplă. Căpitane, iată toate documentele. Cer divorțul, soția mea nu vrea să facă lucrurile pe calea bună, a spus soțul în fața oaspeților. Polițistul a citit documentele și a aruncat o privire dezaprobatoare către Mariana. Ei bine, ce să spun, doamnă, ați trăit pe banii altora și trebuie să aveți o conștiință, a spus el, clătinând din cap. Ce se întâmplă, de fapt? A strigat femeia cu voce tare. Cineva îmi poate explica? Da, te rog. Dima s-a așezat pe scaun, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Nu este frumos să te prefaci că ești o idiotă. Dar dacă îți mai dau o șansă, acest apartament și compania mea, toate acestea îmi aparțin. Totul. Jocul tău s-a terminat. La divorț, nu vei primi niciun ban. Și da, de acum înainte nu vreau să te mai văd. Te rog, du-ți toate lucrurile de aici astăzi. Ce înseamnă că totul îți aparține? Mariana nu putea înțelege. Aceasta este compania mea. Și apartamentul ne aparține amândurora. Ți-am spus, nu trebuie să-mi dai totul mie. O făcea pe ea o proastă soțul. Dar tu ai insistat. Ai spus că nu mai ai mult timp, că vrei să mă răsplătești pentru dragostea ta. Și iată cum m-ai răsplătit. Ți-ai găsit un iubit. Totul. Maras, m-am săturat. Și, oricât de mult s-a împotrivit Mariana, a fost pur și simplu dată afară din apartament. A găsit un avocat. Acesta a verificat documentele. S-au dovedit a fi toate autentice. Nu înțeleg deloc ce se întâmplă, plângea ea. Nu am semnat aceste documente. Înseamnă că ți le-a dat în cel mai nepotrivit moment, i-a răspuns avocatul. Și au fost atât de multe momente nepotrivite în ultimul an, încât nu a fost nicio posibilitate să-și amintească măcar unul dintre ele. Apoi, femeia a alergat prin instanțe, în decurs de un an au fost 4. A discutat de câteva ori cu Oxana, dar aceasta nu i-a răspuns nimic. Mizerie! Tu ai organizat totul împreună cu el. A încercat să o amenințe, dar Oxana începea imediat să-l sune pe Dima, iar acesta chema poliția. Mariana a pierdut totul, în afară de mașina ei. Nu i-a mai rămas niciun ban. Femeia a împrumutat bani de la cunoscuți și și-a închiriat un apartament. Mariana s-a întors acasă fericită. Dacă va avea noroc cu acest proiect, vor câștiga mulți bani, iar acolo vor putea deschide o firmă adevărată. În acești 3 ani, Mariana a muncit singură pentru toți. Slavă Domnului, Nicolae a fost alături de ea în tot acest timp. El a fost și măcelar, și livrator, a întocmit documentele pentru întreprinderea ei individuală. Femeia s-a apucat de muncă cu mult entuziasm. Ideea de a începe să lucreze cu flori la un alt nivel i-a venit complet neașteptat. După divorțul de soț, Mariana a murit aproape 2 luni, aproape nu a mâncat, nu a ieșit afară, nu voia să trăiască deloc. S-a mutat intenționat la marginea orașului, pentru a nu se întâlni cu Dima și iată, când se afla în depresie profundă, a fost sunată de un vechi client. Mariana Constantinovna, spunea rapid bărbatul, ne-am adresat firmei tale. Dima a spus că ești în concediu. În general, i-am plătit întreaga sumă imediat, dar, în final, nu au fost nici florile anunțate, nici decorațiile. Îmi pare rău, te-a mințit, a răspuns ea cu o voce stinsă. Suntem divorțați. Nu mai am nicio legătură cu compania lui. Poate ne poți recomanda pe cineva pentru amenajarea verandei de vară? A întrebat el brusc. Bărbatul era înstărit. Designerul nostru a plecat, iar când se va întoarce nu se știe. Pot să fac eu. A ieșit din adâncuri. Mă pricep bine la asta. A adăugat ea pentru a părea mai importantă. Bine, dar ghivecele noastre sunt mari. Grădinarul nostru nu se descurcă singur. A fost de acord clientul. Voi aduce o persoană. A declarat Mariana cu încredere. Am un asistent. Mariana a găsit rapid numărul unui măcelar care o ajutase să-și mute lucrurile. Băiatul părea serios. Așa s-au înțeles ea și Nicolae, iar după această comandă, Mariana a început să lucreze într-o calitate complet diferită. După un an, ea deja realiza cu încredere grădini de iarnă, sere, crea decoruri din plante de interior pentru holurile centrelor comerciale și de afaceri, iar Dima a dispărut undeva.
Au ajuns la ea zvonuri că a păcălit câțiva clienți, a vândut compania și a plecat undeva. În principiu, Mariana nu s-a interesat de fostul ei soț. La început, visa să se răzbune, dar când afacerile ei au început din nou să meargă bine, femeia a început să-l lase treptat pe fostul ei soț. Este o diferență când cineva încearcă să ia mai mult decât a câștigat, dar alta este când îți ia totul. Până joi, Mariana avea deja câteva schițe. A pregătit slide-uri pentru întâlnire și, cu mari speranțe, s-a îndreptat către Oleg Viktorovic. Încă locuia în apartamentul închiriat, deoarece nu avea bani să cumpere ceva al ei. De aceea, femeia visa foarte mult ca afacerea ei să se realizeze și să poată câștiga pentru o locuință proprie. Mariana a făcut tot ce a putut pentru a nu întârzia. Vremea rea deja o chinuia, a intrat în sală când toți erau deja acolo. "Bună ziua!" a spus ea, gâfâind, "iată-mă." A zâmbit și a mers la locul pe care i l-a arătat șeful companiei. Oleg Viktorovic a explicat din nou despre afacere și i-a dat cuvântul Marianei. Aceasta a început să povestească cu o față serioasă despre ce constă proiectul ei. Femeia a observat imediat un bărbat care o privea intens și lua notițe pe o bucată de hârtie. "Domnilor, vă rog întrebările voastre," a râs Mariana la sfârșitul prezentării. "Nu vă sfiți." Bărbatul a ridicat mâna și a pus prima întrebare. De fapt, ar fi trebuit să spună că următoarea oră discuția s-a purtat doar între ei. Toți ceilalți au tăcut. Apoi, doar Mariana a aflat că acesta era Kiril, care ulterior s-a ocupat de afacerea cu ea. "Kiril, cred că restul îl veți discuta altădată," s-a uitat Oleg Viktorovic la ceas. "Băieți, trebuie să plec." Așadar, Mariana a primit oficial o ofertă de colaborare. Costul proiectului Oleg Viktorovic a promis că îl va evalua și va conveni cu ea mai târziu, iar între timp o aștepta o altă întâlnire a doua zi cu Kiril. "Ei bine, cât am înțeles, șeful vrea să se extindă," discuta cu Mariana designerul. "Ideea nu este rea, doar că, din câte am văzut rezultate ale unor astfel de proiecte, să fiu sincer, toate s-au terminat cu un spectacol jalnic. Menținerea plantelor în stare bună nu este ușor. Și problema principală sunt specialiștii. Ar părea că trebuie doar să uzi și să hrănești, dar nu este așa. Aș crea de fapt o specialitate separată pentru amenajarea interioară și o pregătire de minimum 5 ani. În design există o mulțime de nuanțe, iar cu plantele vii, cu atât mai mult. Poate ai dreptate, dar eu nu am studii superioare în acest domeniu," a zâmbit Mariana. "Dar am experiență directă și cu fiecare an devin din ce în ce mai perspicace." "Îmi place acest loc," a arătat bărbatul cu creionul. "Arată neobișnuit și, în același timp, se încadrează bine în ideea generală a interiorului." Oaspetele înțelegea că Kiril nu doar că stăpânește bine specialitatea sa, ci o simte. După o oră de discuție, ea nu mai avea nicio îndoială că pentru ea aceasta era o mare oportunitate de a lucra cu un om atât de competent. Designerul și Mariana au stabilit primele etape ale proiectului, iar femeia a început să caute materialul necesar. Casa însă urma să fie predată în 6 luni, așa că trebuiau să înceapă deja, astfel încât până atunci plantele să se poată obișnui cu noua atmosferă și să capete aspectul corespunzător. Aproape o săptămână, Mariana a muncit fără oprire. Kiril a fost ocupat în tot acest timp. Vineri s-au înțeles să se întâlnească după muncă la o cafenea. "Trebuie să ne gândim la iluminat." "Asta nu ne va conveni," se uita bărbatul la propunerea ei. "Mariana, te rog să mergi din nou luni la obiect. Împreună putem surprinde ceva nou." Femeia avea o altă mică muncă, dar aceasta era în principal ocupată de Nicolae. Băiatul se descurca ușor cu desenele și schemele ei. "Mariana!" a sunat el angajatoarei sale. "Ascultă, ai vorbit cu Erohin despre ferigile alea?" "Nu au venit." "Te rog, sună-l," a cerut el. "Nicolae, rezolvi o problema asta," a promis ea și a închis. Din nou ningeau. "Ei bine, când te vei termina?" "E deja iarnă," a șoptit ea nemulțumită. Dar până în martie era încă prea departe pentru a spera măcar la o picătură. Mariana a cerut paznicului să o lase să intre, dar a apărut o mică întârziere. Kiril nu sosise încă la obiect, așa că femeia l-a așteptat afară, chiar a început să-i fie frig. "Bună ziua!" a sărit designerul la ea. "Îmi pare rău, am fost foarte ocupat." "Ce zici, plecăm?" Bărbatul a arătat documentele și a explicat că trebuia să fie înregistrat astăzi împreună cu Mariana. "Ei bine," s-a uitat bărbatul în jur, "mai rămâne ceva din finisajul interior, dar, în general, imaginea este clară. Acest spațiu ne va reveni."
Mariana și-a închis ochii și a așezat plantele în locurile necesare. Nu a uitat nici de iluminat. Da, ai dreptate în privința luminii, a fost de acord ea. Dar dacă am încerca așa? Propunea ea tot felul de variante. Aproape 2 ore au discutat fiecare detaliu. În principiu, atât Kiril, cât și Mariana erau mulțumiți. Hai să bem o cafea, a propus designerul. Eu nu am mâncat nimic de dimineață. Oamenii se înșală când spun că pentru munca mentală se consumă mult mai puțină energie. Dar după muncă fizică, mintea se odihnește, iar după o activitate mentală intensă, totul în cap este blocat. De fapt, nu poți relaxa creierul, a suspinat Mariana. Nu departe de clădirea luxoasă cu mai multe etaje, au găsit o cafenea. Zona era prestigioasă, așa că aici era loc de odihnă. Mi se pare că ar trebui să iasă bine, spunea Mariana cu bucurie. În general, astfel de inovații sunt întotdeauna imprevizibile. Poate, fie va avea succes, fie, dimpotrivă, va fi un eșec. Ei bine, important este că am făcut tot ce am putut. Poate influența opinia oamenilor? Indiferent cât de mult încearcă designerii și arhitecții să impună moda, nu poți convinge pe nimeni dacă ceva nu-i place. Da, în asta ai dreptate. A fost de acord ea cu el. De câte ori m-am gândit că este foarte frumos și elegant. Da. Clientul nu apreciază creația mea. A fi o persoană creativă este ca și cum ai merge pe marginea unui cuțit. Un pas în dreapta, un pas în stânga, și te vor râde și te vor arunca cu roșii. Este imposibil să demonstrezi maselor că frumusețea nu este ceea ce li se impune de la televizor. Are o cu totul altă destinație. Timp de 30 de minute, tinerii au discutat plăcut, iar Kiril deja trebuia să plece. Mariana se simțea foarte confortabil în compania lui. Parcă vorbeau aceeași limbă. Ei bine, atunci ne vedem miercuri? Întinse mâna bărbatul. A fost o plăcere să lucrez cu tine. Mariana s-a îndreptat către Nicolae. Ea deja rezolvase problema cu ferigile de interior. Nicolae, mâine dimineață vom începe să facem peretele vertical, iar apoi îl vom monta pur și simplu la fața locului, plănuia Mariana. În acești 3 ani au avut cele mai diverse proiecte. De la a pune 3 ghivece într-un colț, până la un mini-grădină în veranda încălzită. Și totuși, femeia iubea munca ei, îi plăcea dinamica, era mereu în mișcare, iar asta nu înseamnă doar sport, ci și claritatea gândirii. Poate de aceea Mariana nu se oprea niciodată la una. Îi veneau ușor noi direcții și realizarea ideilor la modă. Desigur, își asuma riscuri, dar oare fără risc este posibil să avansezi? Seara, Mariana a început să se gândească la Kiril. Voia să învețe foarte multe de la el, dar îi era frică că ar putea părea insistentă. Poate să-i ofer bani ca să-mi dezvăluie secretele designului? S-a gândit ea serios. Ceea ce este evident, știu și eu. Dar Kiril știa cu siguranță ceva ce Oleg Viktorovic îl aprecia. Ceva ce nu aveau alți designeri. Dar așa trebuie să fie. Cineva se concentrează pe rezultate, iar altcineva, pe idee în sine. Kiril aparținea celor din urmă. În acel moment, Mariana era chinuită de o altă întrebare. Oleg Viktorovic îi plătise suma inițială pentru munca ei, iar suma aceasta era foarte considerabilă. Femeia i-a sugerat lui Kiril că de la ea va lucra o persoană, așa că Nicolae era și el angajat. Dar dacă îl întreb dacă îmi poate oferi un apartament la preț de cost? Se gândea Mariana. Va fi deja o nesimțire? Și totuși a vorbit cu Oleg Viktorovic. Acesta s-a gândit, iar o variantă i s-a părut realistă. Mariana, pe Baltiskaya, într-unul dintre complexe, la etajul 3, este un apartament și până acum ne aparține. Mă voi ocupa să ți-l înregistreze în rate pentru suma restantă. A fost de acord clientul. Oleg Viktorovic. Mulțumesc! A sărit aproape în brațele lui. Nu-ți poți imagina cât de recunoscătoare îți sunt. Așadar, în viața Marianei au început să se întâmple adevărate minuni, dar aceasta era doar începutul. După o lună, ea și Nicolae își mutau lucrurile. Băiatul o ajuta pe Mariana. Nicolae! Asta e de 2, a arătat ea spre masă. E grea, nu o atinge. L-a împins pe tânăr. Măi, am cărat atât de multe ghivece de ale tale, încât masa ta pentru mine e doar o nimica toată. A râs el. Aha, a susținut ea râsul lui. Îți amintești de acel lămâi? Doamne, nu-l voi uita niciodată. Da, și cum l-am scăpat atunci? Dar eram sigur că pe asta se termină munca noastră, iar că l-am întors, nimeni nu a observat. Îți amintești? Acel tip ți-a sunat apoi,
povestind ce lămâi minunate i-au crescut? Chiar a promis să ne invite. A zâmbit ea. Nicolae, avem o muncă bună. Mariana s-a așezat pe podea. În apartamentul gol era totul, și scandaluri, și nu voiau să plătească bani, și darurile erau generoase. Nu poți înțelege oamenii. Odată nu e niciodată la fel. Oh, nu voi uita niciodată 5 kg de slănină afumată. Degeaba nu ai luat-o atunci. M-am săturat pentru toată viața. A fost delicioasă. S-a așezat lângă ea Nicolae. Dacă tipul acela spunea că are un hobby, îi place să fumeze, a dat din cap femeia. Ei bine, acum ne rămâne să te amenajăm. S-a uitat la asistent. Mara, de îndată ce vor începe proiectele normale, și eu voi cumpăra și eu ceva în câțiva ani. Și eu, datorită ție, trăiesc destul de bine. Toți prietenii mei sunt invidioși. Ești un băiat bun, i-a mângâiat ea părul. De încredere și responsabil. Ei bine, hai să lăsăm totul, să mergem să luăm prânzul, iar apoi la centrul pentru copii. Trebuie să începem cu ei cândva. O casă tare! A ridicat capul Nicolae. Și arată foarte modern din exterior. Și eu aș vrea să locuiesc într-o astfel de casă. Ei bine, atunci vei locui? Ai uitat? Visurile noastre se împlinesc. A râs ea și s-a îndreptat spre mașina ei. Aproape 3 zile, Mariana a desfăcut apoi lucrurile ei, nu avea timp de curățenie. Proiectul lui Oleg Victorovic Fierbea trebuia să facă foarte multe. Din când în când, Mariana a convenit detaliile cu Kiril, iar ei au început să instaleze panouri și tot echipamentul necesar. Designerul a început să vină tot mai des la ei. Dima stătea supărat, deja se săturase de toate aceste plângeri. Da, nu și-a îndeplinit obligațiile. Și ce? De ce să se bage în treburile lui? Dimoca, a venit Oxana la soț, am nevoie de bani. L-a sărutat pasional. Iubitorii nu au întârziat să se întâlnească după divorțul bărbatului. Oxana a obținut ceea ce dorea. Acum apartamentul cu 3 camere îi aparținea ei. De îndată ce au început să se întâlnească, fata l-a prins pe bărbat în plasa ei. Nu o interesa o simplă aventură, voia nu doar puțini bani, ci să devină bogată. Adevărul este că, în ciuda frumuseții, fetele oligarhilor nu erau foarte căutate, dar băieți simpli erau din belșug. 2 prietene ale Oxanei, mai bine zis, cunoștințe bune, erau deja de 2 ani întreținute de bărbați respectabili. Una dintre ele îi propusese Oxanei să o prezinte unui viceprimar, dar fata dorea ceva serios. Dima i s-a părut cea mai potrivită candidatură, avea întotdeauna bani, iar soția lui nu avea o putere atât de mare. În general, era exact ceea ce căuta. După ce s-au cunoscut, Oxana a realizat imediat că pentru o viață pe termen lung, el nu era potrivit. Bărbatul era prea îndrăgostit de sine și, în plus, era un plictisitor. Așa că în mintea Oxanei a apărut un plan simplu să lase totul pe numele soțului, iar apoi să-și ia totul înapoi. Și totul mergea foarte bine. Dar Dima s-a dovedit a fi prost și complet lipsit de viziune. La doar 2 luni după, a început să se comporte superficial. I s-a părut că a cheltui bani pe flori de calitate bună este oarecum indecent. Dar nu a scăzut prețurile pentru servicii. În general, a început să ofere lucruri de proastă calitate pentru aceeași plată. Oxana i-a spus de multe ori să nu își asume astfel de riscuri. Fata a văzut că se poate profita de această companie. Nu te băga în treburile tale, îi striga soțul. Tu nu te pricedi la afacerea mea. Dimi, dar eu vreau să te ajut, a spus Oxana fără să amplifice tensiunea. După ce Dima i-a dat soției documentele pentru toată proprietatea, el se consideră aproape un zeu. Să reușești să faci așa ceva fără să fii observat, doar câțiva pot. Aroganta și vanitatea lui ieșeau din el din toate părțile. Nu îi era rușine și nici jenă de ceea ce a făcut cu soția lui. Mariana în ochii lui îi datora, căci el a insistat ca ea să-și deschidă propria companie. Așa că totul era corect. Iar ce s-a întâmplat mai departe cu soția lui, nu l-a interesat niciodată. Principalul era că și-a luat partea. Și acum totul a început să se destrame brusc. Clienții de încredere se îndepărtau de Dima, se certau cu toții din cauza calității. Toți cereau înapoi soția lui. Dar nu mai este. Își pierdeau nervii directorul. V-am spus, a murit. A aruncat el cu furie telefonul. Idioți! Cum mi-ați enervat deja? Oamenii visează adesea la bogății imense, dar în practică nu pot face față nici măcar unor sume mici. Așa s-a întâmplat și cu Dima și astfel, lăcomia lui a dus la faptul că un om respectabil i-a amenințat cu o confruntare. De fapt,
Dima era un laș. Când a simțit că lucrurile devin serioase, a început să tremure. Vrea să mă omoare, a strigat el lângă Oxana. Ce să fac? Trebuie să fugim urgent. Soția a încercat să-l calmeze, dar totul era inutil. Dima a fost cuprins de o frică atât de mare încât a decis să vândă compania și apartamentul. Și unde vom merge? Se uita speriat la el soția lui Dima. Ce vom face acum? Nu avem nimic. Vom trăi câțiva ani în altă parte, apoi ne vom întoarce. Tremura el. Principalul este să nu mă găsească. Oxana a înțeles că nu mai are sens să întârzie. De îndată ce au plecat, după 2 luni, toți banii lui Dima au dispărut de pe card. S-a temut să-i pună în cont, iar după 2 săptămâni, Oxana nu s-a mai întors acasă. Dima a fost pe punctul de a o lua razna, a depus o plângere la poliție, dar femeia i-a transmis că a cerut divorțul, deoarece el era instabil psihic și o amenința constant. Din păcate, Dima nu va afla niciodată că toți banii lui vor ajunge la a doua soție, deși el bănuia asta. Dar poliția nu a găsit dovezi care să o conducă la ea. Oxana a angajat pe cineva care a făcut toată munca murdară pentru ea. Nu se știe niciodată câți escroci sunt acum. Pur și simplu, Dima a fost jefuit de unul dintre ei. Din când în când, bărbatul se gândea că totul a fost orchestrat de acel bogat căruia i-a stricat aniversarea. După o astfel de rușine, acela nu a putut să-și revină mult timp. Într-un acces de furie, l-a amenințat pe Dima aproape 2 ani, fostul soț al Mariana a avut frică să se întoarcă acasă. A dus o existență jalnică într-un oraș străin. După o astfel de rușine, nu reușea să stea mult timp la birou. Dima a început să-și revendice drepturile și imediat a fost dat afară cu zgomot de la muncă. Toate speranțele lui de a se întoarce la Oxana s-au prăbușit. Nici măcar nu a încercat să o caute, pentru că în acel moment fata deja își cumpărase un apartament și o mașină și se distra bine cu un nou iubit. Ce m-am săturat de toate astea? Se enerva Dima, a fost nevoit să coboare la nivelul unui paznic într-un magazin. O minte atât de strălucită nu era dorită nicăieri, chiar și cu studii superioare. A rezistat exact 3 luni, iar răbdarea lui s-a terminat, s-a pregătit să se întoarcă acasă. Dar el deja m-a uitat, se gândea fostul om de afaceri despre clientul său vechi. Au trecut deja 2 ani. Și ce mi-ar putea face? Am pierdut totul. Ce pretenții ar putea avea față de mine? Așa că bărbatul s-a întors în portul său natal și și-a recăpătat locul în casa părinților. Aceștia, după ce s-a căsătorit cu Mariana, nu s-au mai băgat în viața lui, dar, cu reluctanță, l-au acceptat pe fiul lor. Și Dima ar fi trebuit să-și domolească mândria, dar, din păcat, viața lui nu l-a învățat nimic. De ce mi-ar trebui fabrica ta? Îi striga el tatălui. Mă vor angaja pe o poziție bună. Nu voia bărbatul să spună ce a făcut pentru a câștiga bani în orașul străin. În general, s-a zbătut și a rămas fără muncă. Dima, nu te vom hrăni, i-a spus mama într-o zi. Gata, e suficient. Mergi măcar ca muncitor. Ești în toate mințile tale, s-a înroșit el. De ce mă desconsideri atât de mult? Știi, foamea nu e mătușă. Nu ești prinț și nici președinte, și dacă nu faci nimic, nu vei pune nimic în gură, i-a răspuns ea cu răutate. Așa că Dima a fost nevoit să-și coboare standardele și în curând a găsit un loc modest cu un salariu bun. Ei și ce? Spunea el cuiva. Da, voi lucra ca portar. Uite ce clădire prestigioasă. Poate că locatarii îmi vor face cadouri. S-a visat. Viața este atât de imprevizibilă încât nimeni nu s-ar fi gândit că fostul director, chiar și al unei companii mici, va sta acum la fereastră și va pri important vizitatorii și locatarii clădirii. Dar cine mă va vedea aici? Se consola el singur, numai locatarii, așa că aceasta este cea mai bună muncă pe care o pot imagina. A tras concluzia și s-a dus la culcare. Lucrătorii aveau program de schimb. Noaptea nu era nimic de făcut, așa că se putea odihni. Dima a căscat și a deschis ochii. Era deja 5:30. S-a întins, s-a aranjat și-a pregătit biroul de lucru, s-a pregătit să-i salute pe locatarii clădirii. Bună ziua! A spus el automat și a zâmbit. O zi bună! Schimbul său de lucru i-a spus recent că pentru politețe se măresc salariile. Poate că a glumit, dar Dima a decis de atunci să nu piardă această oportunitate. Era aproape 10. Bărbatul era de serviciu noaptea și ziua. Și, deoarece dormeau în timpul nopții, acest lucru nu se simțea deloc. De fapt, totul era înregistrat de camere. Dima se ocupa de cafea. Era aproape 10 ore afară. Era deja a doua zi când Milo, portar la Aziab,
A decis să se încălzească. Bună ziua! Cineva s-a apropiat de tine? Mariana s-a oprit uimită lângă pereții de sticlă. Ce faci aici? A lăsat Dima din mână biscuiții pe care voia să-i muște. Se uita la fosta sa soție. Arăta bine. Palton de nurcă, parfum plăcut și, cel mai important, fosta lui soție s-a dovedit a fi locatara acestei clădiri. Eu locuiesc aici, a zâmbit Mariana. Și văd că, în sfârșit, karma te-a ajuns. A râs cu voce tare. Ei bine, am crezut întotdeauna în ea. Și a ieșit afară. Dima a alergat după ea. Mariana s-a urcat într-o mașină scumpă și a plecat undeva. A rămas pur și simplu șocat. S-a căsătorit cu un bogat, nu? Au murmurat buzele lui. Ei, și ce dacă? Nu mi-e deloc rușine. Și totuși, ulterior s-a dat demisia. A vedea frecvent că fosta lui soție strălucește și miroase era insuportabil pentru Dima, iar Mariana, în acea zi, a fost pur și simplu uimită. Fostul ei soț portar. Desigur, clădirea era de elită, dar Dima, care nu făcea altceva decât să-și frece pantalonii în birou, nu ar fi îndrăznit niciodată să facă așa ceva. Interesant, ce a făcut cu banii mei? S-a întrebat Mariana. Dar, în fine, ce contează? Nu mă voi întoarce în trecut. Acum trăiesc mult mai bine. În plus, cu 2 zile în urmă, au luat prânzul cu Chiril la o cafenea și el a menționat că este divorțat. Mariana nu dorea să se bage în viața lui, designerul știa de mult că soțul ei a părăsit-o și a luat toți banii și bunurile. Începutul lunii martie a fost foarte rece. Iarna nu voia să cedeze, dar lucrările avansaseră semnificativ. În interior au fost deja instalate pereți verticali cu plante, s-a organizat iluminatul. Desigur, mai era mult până la imaginea completă, dar, în general, totul decurgea exact așa cum își doreau. În acea zi, Oleg Victorovic urma să viziteze obiectul. Mariana a plecat puțin mai devreme. Șeful promisese că va apărea la ora 1, Chiril la 11. Salut! A intrat vesel Chiril înainte de sosirea Marianei. Trebuie să terminăm ceva. A început designerul să dea indicații. Nicolae și încă câțiva oameni au început să lucreze. Mariana s-a alăturat lor în curând. Chiril a plecat pentru treburile sale timp de 30 de minute. Ei bine? A inspectat Oleg Victorovic. Lucrările sunt bine. Bine. Bravo. Chiril, dar ce este cu acest colț? Oleg Victorovic. Acolo va fi o mică compoziție din plante rezistente la umbră. Este cel mai întunecat colț, de fapt. L-am lăsat special pentru a avea o gradație a luminii și un sentiment de mister. Ei bine, în principiu, s-a gândit șeful, cred că va fi interesant. Ideea i-a plăcut. Toți au respirat ușurați când Oleg Victorovic a plecat. El i-a lăudat pe băieți și a spus că este foarte mulțumit de toți. Ei bine, și bine, a șoptit Chiril. Mariana, nu ar trebui să sărbătorim acest eveniment cu o cină? I-a făcut cu ochiul. De ce nu? A fost de acord ea. Principalul lucru este că șefului i-a plăcut, iar asta valorează mult, a râs femeia. În acea zi au petrecut aproape până la ora 8. Au fost la obiect, trebuiau să se grăbească puțin. Și iată că la ora 8, complet obosiți, Chiril și Mariana au intrat într-un restaurant. Aproape că nu mai aveau putere. Dar am reușit. Abia a spus ea Chiril, cu acest ritm vom termina foarte repede. Dar el nu vrea doar să facă o deschidere pentru locatari, a răspuns bărbatul. Vor veni reporteri, va fi o campanie publicitară. Șeful le spune tuturor că va fi o adevărată minune. Oh, am început să mă îngrijorez puțin. Ea a aruncat o privire lui Chiril, simțind o mare responsabilitate. Nu te îngrijora, totul va fi bine, a atins el ușor mâna ei. Femeia l-a privit cu duioșie. Mariana nu putea să se mintă, Chiril îi plăcea. Și cu cât îl cunoștea mai bine, cu atât mai mult dorea să-l cunoască. Știi, astăzi s-a întâmplat un eveniment ciudat în viața mea. În timp ce beam apă minerală, l-am întâlnit pe fostul meu soț. Da? Tu ai spus că a plecat, s-a mirat el. S-a întors ca să-ți returneze toți banii? A glumit designerul. Din păcate, nu, a suspinat ea. Chiril, de ce oamenii sunt atât de siguri că pot înșela viața? Ei bine, așa cum văd eu, cel puțin acum, s-a gândit el. Dacă nu ar fi atât de siguri, nu ar face acte imprudente și nu ar crea rău. Această încredere interioară le joacă feste, pentru că toți trebuie să răspundă. Și el a răspuns deja. În ochii Mariana erau lacrimi.
Nu din cauza a ceea ce a devenit fostul ei soț, ci din cauza că el, chiar și după asta, se uita la ea de parcă nu ar valora nimic. S-a angajat ca portar în clădirea noastră. Kiril s-a anecat. Desigur, se aștepta să audă despre un manager sărăcuț, în cel mai rău caz despre un curier, dar cu siguranță nu despre un paznic. Asta era deja prea mult în toate sensurile. Da, ce întorsătură, a spus el în gând. De la directorul unei companii promițătoare, chiar dacă era mică, la un paznic fără armă. Ei bine, să spun o frază banală, așa-i trebuie. În acea seară, Mariana a simțit că ea și Kiril parcă s-au apropiat. El a dus-o acasă. Era o senzație că nu voiau să se despartă. Totul va fi bine, i-a spus el Mariana, când ea a ieșit din mașina lui. Dimineața următoare, Kiril o va lua la obiect. Femeia și-a lăsat jeepul pe parcarea din curtea clădirii. Următoarele 2 luni au trecut într-o mare tensiune. Obiectul era pregătit pentru predare. Mai rămâneau ultimele pregătiri. În tot acest timp, Oleg Victorovic a venit. Avea nevoie ca totul să fie impecabil. Aproape o săptămână, întreaga clădire a fost curățată de cea mai mare companie de curățenie din oraș. Îngrijitoarele nu au lăsat niciun colț murdar. În general, la deschidere, clădirea strălucea. Mai erau câteva zile până la evenimentul important. Mariana s-a apropiat de femeie Kiril. Trebuie să corectăm planta din al 3-lea pătrat. Te rog, verifică acel mic arbuște. Mi se pare că nu se simte bine. Femeia era foarte îngrijorată. De fapt, acesta era copilul ei, fața ei, pe care acum o vor vedea toți, și nu-și imagina ce va fi reacția generală. Ei și Kiril îi plăceau foarte mult, dar ceilalți. Mariana a intrat tremurând în sală. Acolo deja erau instalate camere, jurnaliștii se agitau. Femeia a respirat adânc. Kiril vorbea despre ceva cu șeful. Mariana a aruncat o ultimă privire asupra tuturor plantelor. Arătau impecabil. Voia să-și închidă ochii. Deschiderea se apropia de final, dar, judecând după ochii lui Oleg Victorovic, el era mulțumit. Toți oaspeții și locatarii clădirii aplaudau, toată lumea dorea să se bucure cât mai repede de această minune. Am reușit, s-a apropiat de Mariana Kiril și a îmbrățișat-o. Cum sunt de fericit că ai apărut la timp în viața mea. Mulțumesc! I-a șoptit el la ureche. Și eu sunt foarte fericită că te-am întâlnit, a răspuns ea și s-a înroșit. Poate că colaborarea noastră se va transforma în ceva mai mult. Nu poate fi altfel, ci cu siguranță, a spus Kiril, luând-o pe Mariana de mână și sărutând-o. Nu am nicio îndoială în acest sens.